Ianuarie 2026, dragi berbeci, bine ați venit! Astăzi facem etalarea generală pentru luna ianuarie, să vedem cum începe anul pentru noi. Hai să scoatem o carte din acest oracol, să vedem la ce se referă. Wow, abundență! Foarte tare! Dragi berbeci, luna ianuarie este despre a face. Acum, abundența nu se referă neapărat doar la bani, știm, da? Eu întotdeauna explic că nu vorbim doar despre bani. Abundența se află în interiorul nostru. În momentul în care noi știm sau ne simțim sau conștientizăm că avem, hai să spunem așa, tot ce ne trebuie înăuntru nostru ca să creăm absolut tot ce vrem, atunci considerăm că simțim că nu ne lipsește absolut nimic și egal suntem abundenți. Așadar, poate că este doar un sentiment pe care unii dintre noi ar trebui să-l integrăm și să credem în noi și să zicem, ok, am tot ce-mi trebuie. Poate de ce nu să încercăm să fim și mai recunoscători pentru ceea ce avem din punct de vedere material, în cazul în care e vorba despre material, dar și din punct de vedere emoțional. Acum, dacă sunteți singuri și zice, pe cum să fiu eu recunoscător că sunt singur? Fii recunoscător că ești singur, pentru că probabil mai ai de învățat câte ceva ca să fii într-un parteneriat. Da? Acum, știți că eu, aici vorbim despre noi și eu sunt berbec, știu ce înseamnă să fii berbec, e un pic, hai să numim, nu complicat, dar... berbecul are capul tare, cum se zice, da? E complicat să intri în capul berbecului când îi intră ceva în cap. Așadar, ideea este aici că avem un mesaj de abundență. Nu știu la ce se referă. Vom clarifica și vom încerca să vedem. Avem la capătul cărților semnale. Poate că o să primim semnale, o să primiți semnale în legătură cu care e calea... O altă cale, de ce nu, pentru a face bani, o altă cale pentru a crește, da, a crește. Și uitându-mă la această fotografie, aici am o persoană goală, da, nu are haine pe ea. Mă inspiră să spun că indiferent că avem lipsuri în momentul de față, nu goliciunea acestei persoane îmi dă senzația că vrea să ne spună că nu suntem în fundul gol, în primul rând, și în al doilea rând putem să creăm ceva de la zero. Da? Trebuie doar să fim sinceri cu noi. Goliciunea înseamnă sinceritate, transparență și să încercăm, de ce nu, să ne ascultăm, să vedem către ce cale, pentru că aici avem mesajul semnale, către ce cale suntem ghidați. Însă poate fi o lună în care să începeți ceva nou, inclusiv din punct de vedere financiar. Da, se accentuează finanțele aici sau relațiile serioase, stabile, ceva se concretizează, da? În viața unor berbeci. Wow, regele și regina de monede, dragii mei, aici e loc de abundență materială pentru mulți dintre voi. 10 de cupe, familia fericită, cuplul fericit. Nu vă va lipsi nimic. Începând cu luna ianuarie se întâmplă ceva. Doamne ajută, se întâmplă ceva în viața unor berbeci, avem și caleașcă, avem și 8 de monede, dar nu cade nimic din cer. Aici sunt niște rezultate pe care le veți culege în urma eforturilor voastre. Da? Aici vedem cum poate tu ai avut un obiectiv clar sau poate că abia acum începi să perfecționezi o anume idee, o anume relație, de ce nu, dacă aici vorbim despre relație, pentru că avem și figura relației, da? Și avem și figura jobului sau a banului sau a
nu știu, a obiectivelor, cum se numește, a proiectelor. Da. Așadar, vei găsi calea și aici e nevoie ca tu să depui, nu să depui, să finisezi, îmi vine să spun, acel proiect sau da, ceea ce tu, acel obiectiv încearcă să-l perfecționezi în fiecare zi. Fă eforturi, pentru că aici vorbim despre succes, vorbim despre finanțe, despre abundență, vorbim despre stabilitate financiară și tot ce conține, da, această parte materială a vieții. Foarte tare, wow! Dar aș spune că pentru cei care aveți un partener de viață poate să fie și un succes al partenerului de viață care să contribuie cu o mai multă abundență în familia voastră. Și avem forța, totul ține de tine. Aici, aceste două cărți împreună ne pot vorbi despre control sau autocontrol. Încearcă să-ți controlezi viteza. Berbecul este o energie de foarte mare viteză, încearcă întotdeauna să... adică îl costă foarte mult să aibă răbdare, da? Pentru că dacă nu vede rezultate rapide, se enervează, se plictisește și așa mai departe. Bine, ține-te în frâu un pic, calcă frâna, pentru că aici ai foarte mult impuls de a ieși la război, nu te duce nicăieri, încearcă să fii țintit pe acel obiectiv, însă făcând eforturi să insist să perfecționezi. Că e vorba de perfecționat ceva la tine, că e vorba de perfecționat ceva în proiectul tău, că e vorba de perfecționat ceva, nu știu, la locul de muncă, să te mai stăpânești, că poate aici vorbim despre o promovare, da? Deci putem să vorbim de lucruri de genul ăsta, însă va trebui, de ce nu poate unii dintre voi să faceți anumite cursuri dacă e vorba despre un job, da? Nu vorbim aici despre asocieri, nu văd asocieri, aici e vorba despre ori job, ori proiect personal și așa mai departe. Însă să nu fie făcut nimic cu capul înainte, specific berbecului, da? Ia uite ce avem aici, moartea. Vorbim despre transformare radicală. Din punct de vedere, în general, din punct de vedere al vieții sau al finanțelor sau a familiei, aici avem familia fericită, două persoane care, aș spune, trag pentru același lucru, să-și mențină familia, să nu lipsească absolut nimic în această familie sau în relația de cuplu, contribuie amândoi în mod egal, sunt pe picior egal aici. Regele și regina de monede sunt pe picior egal. Două persoane independente care își alimentează și își mențin familia sau, mă rog, nu știu dacă luptă e corect spus, însă amândoi sunt implicați în totalitate. Așadar, dragi berbeci, luna ianuarie vine cu schimbări radicale. În cazul în care, hai să dăm o altă variantă, în cazul în care sunteți singuri în luna ianuarie, are balta pește în abundență, da. Cei singuri puteți să întâlniți o persoană care să vibreze în aceeași energie cu voi, să aibă aceeași dorință, să-și dorească o familie, să-și dorească să-și construiască o familie inclusiv cu copii și așa mai departe. Această persoană poate fi o persoană independentă din punct de vedere financiar, fie că are afacerea ei, fie că e, nu știu, are un statut mai de șef, așa să zicem. Veți coincide în totalitate cu această persoană. Amândoi căutați același lucru și evoluția
relației voastre va fi foarte rapidă, aș spune. Nici nu vă cunoașteți bine, nici bine nu vă cunoașteți, că la foarte scurt timp relația va deveni foarte, foarte, nu știu, serioasă, împământată, cu planuri de viitor, de ce nu? Unul dintre voi doi ar putea să aibă copii, nu știu dacă sunteți voi sau dacă este celălalt. Acum, na, voi știți ce faceți cu acest mesaj. Ideea este că totul pare că e de bine, dragii mei, pentru voi. Moartea vine cu schimbări radicale și nu e vorba despre schimbări, că vine viața și îți dă, nu știu, îți aduce schimbări. Nu, schimbările întotdeauna le facem noi într-un mod conștient. Când eu m-am purificat, de bagajele pe care le-am avut în trecut, de traume, de tot ce avem fiecare dintre noi, sunt un om nou. Aici vorbim despre berbeci care au făcut o muncă personală, berbeci care au trecut prin anumite evenimente care i-au dus la acea noapte neagră a sufletului, au învățat multe lucruri dureroase, bineînțeles. Când vedem moartea, procesul de transformare nu a fost ușor și nu este ușor niciodată, însă aici vorbim despre o renaștere, despre un berbec renăscut. Așadar, dragii mei, vă așteaptă, hai să spunem așa, începeți deja că vă așteaptă poate întregul an ar putea să fie destul de interesant și pozitiv pentru berbeci, însă începeți urmărind semnalele. Semnale în ce sens? Dacă aveți un partener și vedeți în acel partener că e cu picioarele pe pământ, domne, e serios, vrea să facem, să construim, să strângem bani, habar n-am, poate fi orice, da? Se implică în ce înseamnă treburile casei, se implică în creșterea copiilor. Sunt semnale că această persoană, chiar dacă poate e mai... Acum, hai să descriem un pic, pentru că aceste două personaje sunt foarte peculiare din punctul meu de vedere. De ce? Pentru că sunt extrem de serioase și pot deveni plictisitoare, da? Adică, regele de monede este foarte comod. Hai să spunem că partenerul tău este un tată bun, un soț bun, serios și așa mai departe, însă faptul că e comod vrea să ne zică că nu e el așa prea, nu știu, generos. În ce sens? Că regele de monede e generos, însă nu este atent la detalii, sau nu ține cont. Băi, stai că nu i-am adus lui nevastă mea flori de 2 luni de zile, hai să-i aduc niște flori. Nu are chestiile astea, el vine cu toți banii acasă, zice, ia de aici nevastă, fă ce vrei cu ei, da, sau mă rog, tu știi ce trebuie să faci cu ei. Și poate deveni cumva așa plictisitor. Iar regina de monede este genul de femeie de casă care miroase a tocăniță toată ziua, da? Așa, ca să fim serioși. Sau, mă rog, să vorbim pe șleau. Este femeia care, în general, ajunge să cadă pradă de lăsării în ceea ce o privește. Nu se mai aranjează atât de mult, nu mai ține cont de faptul că dacă e în casă trebuie să fie un pic mai, hai să o numim, îmbrăcată, nu așa în pijamale, ci un pic mai răsărită, ca să fie mai atractivă. Regina de monede nu ea e așa foarte, nici cu sacul în cap, însă nici foarte sexy în casă, ca să-și atragă partenerul, da? Să-l mențină vie flacăra. Sunt două năravuri ale acestor doi parteneri care trebuie văzute, însă dacă amândoi vă doriți același lucru, semnalele sunt ok, băi, suntem amândoi pe aceeași undă, însă hai că dacă aici problema este de
suntem mult prea serioși și nu facem decât să alergăm după bani și altceva, nu știu, relația noastră, lipsește ceva în relația noastră, chiar dacă suntem fericiți, semnalele, ok, hai să vedem în cazul în care se întâmplă ceva în relația noastră, hai să muncim, ok? Deci despre asta este vorba. Dacă sunteți singuri, semnalele după care vă puteți lua sau vă puteți baza pe ele sunt acelea de persoană care face, nu doar zice, da? Pentru că aceste persoane fac, nu doar spun vorbe. Când încep să demonstreze că ceea ce își doresc este același lucru ca și voi, atunci semnalul este unul sănătos, persoana este potrivită pentru voi. Cam asta este ce aș putea să spun așa, ca o paranteză. Putem să vorbim și de călătorii în luna ianuarie pentru alții dintre voi, în cazul în care aici vorbim despre dragii mei, poate să fie pentru unii dintre voi o lună norocoasă, inclusiv, nu miracole neapărat să câștigi la loterie sau nu știu, poate să fie o sumă de bani surpriză, poate pentru unii dintre voi. Și putem să vorbim aici despre o călătorie, inclusiv din punct de vedere ca și cum îmi ofer un cadou, da? Îmi ofer un cadou pentru că am muncit în ultimele luni, merit și eu să plec în vacanță o săptămână, de exemplu. Poate să fie și asta. Da, foarte tare etalarea voastră, dragii mei. Doamne ajută să fie cât valabilă pentru cât mai mulți dintre voi. Nu mai am altceva, vă pupăcesc și ne vedem data viitoare. Ciao!